Într-un sat izolat, ascuns între dealuri și înconjurat de o pădure bătrână, oamenii trăiau cu frica unui loc pe care nimeni nu îndrăznea să-l menționeze. Pădurea uitată, așa cum o numeau, era o zonă interzisă, locul unde umbrele parcă prindeau viață, iar cei care intrau nu se mai întorceau niciodată. Într-o noapte rece de toamnă, Andrei, un tânăr curios și sceptic, s-a hotărât să afle adevărul despre pădure. Sătenii îi povestiseră de spirite, de râsete stranii și de o femeie în alb care bântuia potecile întunecate. Considerând toate acestea povești de speriat copiii, și-a luat o lanternă și a pornit singur în pădure. Pe măsură ce mergea, frigul părea să pătrundă dincolo de piele, iar liniștea era atât de adâncă, încât fiecare frunză foșnită sub pașii săi răsuna ca un tunet. Deodată, în lumina lanternei, a văzut urme de pași în noroi. Urmele păreau să se îndrepte spre adâncurile pădurii, iar Andrei, în loc să se oprească, le-a urmat. Pe drum a auzit un râs șoptit, atât de slab încât părea să vină din propriul cap. Cu fiecare pas, sunetele deveneau mai clare. Șoapte, plânsete și murmure care păreau să-l înconjoare. Brusc, lumina lanternei a început să pâlpâie, iar când aceasta s-a stins complet, Andrei a rămas în beznă. În întuneric, ceva l-a atins pe umăr. S-a întors rapid, dar nu era nimic. Totuși, o siluetă albă, fantomatică, părea să se miște printre copaci. Era femeia din poveștile sătenilor. Ochii ei goi străluceau slab, iar gura îi se contorsiona într-un zâmbet nefiresc. Andrei a început să alerge, dar pădurea părea să nu aibă sfârșit. Copacii se mișcau, formând un labirint care îl ținea captiv. Într-un final, a ajuns într-o poiană luminată de lună, unde a văzut un cerc de pietre vechi. În mijloc, un altar stricat purta urme de sânge uscat. Din spatele lui, o voce rece a șoptit: "De ce ai venit aici? Nu e locul tău." Andrei s-a întors, dar era prea târziu. Femeia albă era acum la câțiva pași, iar umbrele păreau să se strecoare din jur, încolăcindu-se pe picioarele lui. A doua zi, sătenii au găsit lanterna lui Andrei la marginea pădurii, dar el nu a mai fost văzut niciodată. Cei care au ascultat noaptea au spus că vântul aducea râsete ciudate dinspre pădure, iar în vis, o femeie albă părea să le șoptească numele. De atunci nimeni nu a mai avut curajul să se apropie de pădurea uitată,